maghiară asupra Transilvaniei a devenit un fel de obsesie a păturii conducătoare, a nobilimii, a nemeșilor unguri, din pricina demografiei. Românii stăpâneau peste 58% din pământul Transilvaniei. Chiar mi se pare că contele Tisa a spus că cine stăpânește pământul, acela stăpânește țara. Obsesia asta a majorității românilor s-a transformat într-o politică de stat, și anume discriminarea la început, după Bobâlna, românilor li s-a interzis să mai poarte arme și treptat această discriminare s-a extins de la îmbrăcăminte, care trebuia să fie ieftină, să nu concureze cu îmbrăcămintea celor din Unio Trium Nationum, de la insemnele particulare ale românității, de la limbă, iar în secolul XIX s-a ajuns la forme aberante de discriminare și de maghiarizare.